Prinde tu. Da. Mama, prinde cultura. Ia uite, mama, prinde cultura. Să-ți îl prinde. Papa! Hai, mai prinde cultura și mama, ok? Prinde! Prinde, mama, flucurașul! De să nu calc ce acolo, că pică în jos. Hai, de unde e fluturaș? Uite, mama, fluturașul! Vezi că să nu calci acolo. Ce acolo, tati? Tati, cum face peștele? Mama? Nu, tati, nu la priză, nu. Tu cum face peștele, mami? Tati, cum face peștele? Așa face, mama, ce bine, bravo! Un pic, da? Să check-up. Tati, cum face peștele? Cum face, mama, peștele? Cum face peștele? Cum face peștele? Așa face Da, peștele. tati, așa. Hai să prinde cultura. Prinde, mama, prinde. Ia uite, mama, ia.